să vedem ce au făcut jucătorii de Brawl Stars pe harta Bounty. Nu uitați de Ligian, un clotopel și un subscribe și haideți să-i dăm drumul la clip. Da, și suntem aici în clubul Fang, 27 de oameni și dacă vreți puteți intra și o să fiu și eu acolo, dar poate nu pentru mult timp, că la 1000 de abonați poate eu cu Dominic Domstar ne facem un club special de Brawl Stars. Și haideți să-i dăm drumul la clip. Ok, asta mi se pare interesant. Asta îmi place. Asta îmi place extrem de mult. Asta n-ai cum să nu-i dai like. Mă, avem nici ei au scurt. Nu unde o să. Bă, acolo e un Surge. Tu te dai acolo, Edgar. Puu! Puu! No. Da, fix cu scut. Du-te de aici. Du-te. Ok. Easy win. Like direct. Și avem un star operațiune. Rock. Și ia să vedem al doilea meci. Interesant. Wow. Cred că și la Dynamite îi place. Uite-l pe Spike. Du-te de acolo! Ia să vedem și cât de departe o să mă duc asta. Hai că m-a dus mai departe. Dar toți pe mine. Ce faci tu? Vezi că mă... Du-te. Mersi. Bă! M-a dus în cactus. Du-te de acolo. Bă, dar de ce nu mi s-a pus gadgetul? Deci nu l-am... Ce, mă? Nici măcar n-am apăsat. Du-te de acolo. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Ioi. Du-te de acolo. Asta zic. Easy. Crazy. Și asta merge un like mare. Un mare like. Scrieți în comentarii care hartă v-a plăcut până acum. Prima sau a doua sau amândouă sau niciuna. O hartă destul de normală. Hachi. Da, oare unde o să mă duc aia? Pă, dar nu-i corect. Toată lumea pe Mortis, că el are aia albastră. Du-te de acolo! Aha! Ăla-i hiraul real. O să zic. Mă, dacă e realul. Pam, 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 pam. Du-te de acolo, Hira. Pui, nu joacă rău, dar eu joc mai bine.
Vai de capul meu, vai de... Ok, de data asta au câștigat. Nu e o hartă rea, dar merită un like. Deci, da, voiam să văd. Nu era. Mă, da, ții minte că mai avea ceva alt cont cu așa nume. Cred, nu sunt sigur, dar haideți să-i dăm drumul la al patrulea meci. Și după meciul ăsta mai băgăm, cred că încă unul și gata. Și vom reveni cât se poate de curând cu partea a doua, lumea de creativ. Sau poate chiar mai repede lumea de survival. Am văzut că chiar a mers episodul ăla, dar acum vin hărți normale. Ce păcat. E a mea. Asta e a mea. E a mea. Nu e a mea. E a mea. No, e a mea. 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 Este a mea. Vezi că își dă power-ul. Tot ce de acolo. Oh, ok, la mine este steluța albastră. Care cred că valorează cel mai mult. Ce faci tu? Easy contra Edgar. Prea nubi Edgarul ăsta. Tot ce de acolo. Bă, până și ursul poate să facă asta. Ce faci tu? Hai că ți-e frică, nu-i așa? Tot e. Până cât? Nu! Nu, Edgar! Nu. Bă, loviți-l odată pe ăsta, dar atunci... Da, doar să... Nu știu. Ok. I-am bătut. Merită și ăsta un like. Până acum toate un like și ultimul meci de pe clip. Chiar sunt curios câte puncte o să strâng acum la Megapică. Înainte am avut un club Pandalini, de pe vremea când mă numeam Pandalinu. Și nimeni nu era, adică nici măcar n-am făcut un anunț, doar am filmat, am pus o melodie și atât. Și nici măcar n-am scris niciun. Deci nimic n-am făcut atunci. Bă, dacă la Andrew n-au intrat nimeni și au anunțat și prin vorbire. Păi atunci la mine cum? Dar Andrew are 1200 de abonați. Bă, dar ce viteză a prins Edgar. Era mai rapid ca Max. Tot ce mai de acolo. Ok, deci m-a spawn. Ok. Bă, dar ăștia chiar îs buni. Și asta mi se pare interesant, doar să scăpăm de alea de acolo. Bă, ce viteză prind ăștia și noi de ce nu prindem o așa mare viteză? Există niște editări? Păi ce, mă? Interesant. Da, și acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați de Ligian, un cloțopel și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!